Bună și bine la un nou videoclip. Astăzi vom face un machiaj foarte simplu pentru camping gear, dar să nu puteți, dar nu plictisesc. Mai întâi să vă arăt chestiile mele din geantă. Am această paletă, această oglindă, am 4 macăre, acest ruj, 2 clame, încă o paletă, uitați-o, acest ruj, această cremă de mâini, acest ruj, această pensulă, o chestie pentru sprâncene și această ojă. Mai întâi să mă dau cu această cremă pe mâini, uitați, cam așa arată, ignorați sunetele de pe fundal și să mă dau, așa. Mai întâi vom începe cu sprâncenele, o să mi le așez puțin, așa, să începem. Așa, și aici, pac, stați leagă. O să mă dau culoarea aceasta și să ne dăm cam așa. Deci acest machiaj este foarte simplu, că v-am zis nu tehnică, stau în curte, cum v-am zis, da. Așa, de ajuns aici, acum la acest ochi, uitați, mai mă dau o leagă aici, așa. Acum am uitat cu acest strugurel de buze, cu Coca-Cola. Chiar nu Coca-Cola și are buze cu Coca-Cola, să știți. Să mă dau cu acest strugurel, cum v-am zis, ignorați toate sunetele de pe fundal, da? Așa, deci hai să mă dau cu el. Deci machiajul ăsta v-am zis prea simplu, deci e prea simplu, dar nu mă duc nicăieri, cum v-am zis, stau în curte, stau, da? Gata, uitați. Dați un like dacă v-a plăcut acest vlog, pa. Mai trebuie să mai pepăm puțin, da? Uitați, cam așa, și gata, pa. Ei, bana, ce am să cad, pa.